Astăzi vom cuceri cel mai înalt și spectaculos vârf din Munții Dormitori. Acest impresionant masiv calcaros amplasat în nordul statului Muntenegru. Priveliștea de pe Bobotov Cook este fantastică, prea frumoasă pentru a fi ratată. Însă atenție, nu este un traseu ușor, din contră. Greuț, dar peisajele sunt incredibile. Trebuie atenție maximă, că este foarte expusă, o porțiune foarte expusă. Tocmai ce am pornit pe al doilea traseu din Munții Dormitori și anume astăzi o să cucerim sau o să încercăm să cucerim, încă nu știm, cel mai înalt vârf din Munții Dormitori și anume Bobotov Cook. Traseul l-am început din pasul Sedlo, iar pe aici am ajuns pe un drum destul de îngust, dar foarte pitoresc, așa foarte frumos acest drum. Am plătit taxa de intrare în parc, chiar dacă am mai plătit o dată și acum, pentru că biletul este valabil o singură zi, 24 de ore. Cum v-am mai spus, biletul de intrare este 5 euro de persoană. Priveliștele sunt frumoase deocamdată, foarte frumoase. Am început la o altitudine de 1907 metri și ar trebui să ajungem la 2523 de metri, cât are cel mai înalt vârf din Munții Dormitori. Deci, haideți să vedem cum este și acest traseu. Bobotov Cook este cel mai înalt vârf din Munții Dormitori și al patrulea cel mai înalt din Muntenegru. La fel ca cea mai mare parte din Alpii din Arici și Munții Dormitori sunt formați preponderent din roci carbonatice de vârstă mezozoică. Astăzi vom ajunge pe creasta principală a Munților Dormitori, reprezentată printr-un zid masiv lung de 2 km. Cele trei vârfuri care domină creasta sunt Bezimenii, Bobotov Cook și Devoica. Până acum traseul este foarte frumos. Chiar peisajele sunt impresionante. Nu este greu, cel puțin până acum nu mi s-a părut nimic greu. Sunt vreo două porțiuni cu lanțuri. Am înțeles că va mai fi și mai sus, dar nimic dificil. Este chiar destul de ușurel traseul, cel puțin până acum. Și am ajuns la prima priveliște de dreptul încântătoare de pe acest traseu. În spatele meu se vede creasta principală a Munților Dormitori, cu vârfurile Devoica, Bobotov Cook cel din mijloc, cel mai înalt, și Bezimenii. Dar nu doar asta se vede de aici. În lateralul meu se vede vârful Știt. Vârful Știt este cunoscut pentru flișul de dormitor, deoarece întreg muntele, tot versantul, întreg muntele este format din fliș. Un fliș cu o înclinare în unele părți de până la 90 de grade. Vârful care a dat denumirea de flișul de dormitor, cel mai reprezentativ din punct de vedere al flișului din acești munți. Să vă explic un pic în mare cum se formează acest fliș. Aceste straturi suprapuse cu diferită duritate. Flișul s-a format pe fundul mării. În perioada cu vreme turbulentă s-au depus sedimente care vin în principal de pe continent. Aduse de ploaie s-au depus pe fundul mării. În perioadele cu climă mai liniștită se depun în principal sedimente care provin din mare și se scufundă pe fundul mării. Aceste straturi se suprapun unele peste altele, o perioadă cu vreme turbulentă, o perioadă cu vreme bună, o perioadă cu vreme turbulentă, o perioadă cu vreme bună. Se suprapun unele peste altele și rezultă două feluri de straturi. Straturi cu duritate mai mică, care sunt alcătuite în cea mai mare parte din argile, marne
și straturi cu drumetate mai mare, formate din calcare, conglomerate, brecii, etc. Am schimbat unghiul ca să puteți vedea cât de frumos se vede în spatele meu și după ce toate aceste straturi s-au suprapus unele peste altele în decursa sute de mii de ani, în urma orogenezei, acestea sunt ridicate la suprafață și noi putem admira aceste frumuseți în ziua de astăzi. Nu știu voi, dar mie mi se pare de-a dreptul încântător să pot vedea asta pe viu cu ochii mei. Chiar este o adevărată minune geologică ceea ce văd eu astăzi aici. Hai că nu mai este ușor acest traseu. A început adevărata urcare, adevăratul greu. Porțiuni expuse, lanțuri, gruhotiș, asemănătoare cu Piatra Craiului. Greuți, dar peisajele sunt incredibile, superbe. Uitați-vă un pic în spatele meu. Prea frumos, superb. Și uitați-vă un pic în spatele meu la ce priveliște superbă am ajuns. De aici vedem Valea Scârcica, o vale carstică cu fundul ondulat ce adăpostește cele două lacuri numite în Muntenegru Ochi de Munte, și anume lacurile Veliko Scârcico și Malo Scârcico. Această vale este considerată cel mai frumos colț din Dormitor. Am văzut această vale și ieri de pe Planinița, dintr-un alt unghi, și acela de-a dreptul impresionant. Și suntem în topul munților Dormitor, pe cel mai înalt vârf, înalt de 1523 de metri, cum am spus și la începutul traseului. Da, deci ultima porțiune, ultimele 10 minute sunt mai dificile, trebuie atenție maximă, că este foarte, foarte expusă, o porțiune foarte, foarte expusă. Și de preferat să nu veniți în Adidas
sau în sandale. 70 sau 80% din persoane pe care le-am văzut erau în Adidas. Am văzut chiar și persoane în sandale care încercau să urce. E foarte, foarte greu și foarte, foarte periculos. Aici suntem întâmpinați de o priveliște incredibilă. Deci, cea mai frumoasă priveliște este asupra văii, cu cele două lacuri glaciare. Se văd și vârfurile vecine, vârful Bezimenii și vârful Dievoica. Se vede și pe planița unde am urcat noi ieri. Întreg masivul dormitor se vede de aici. Priveliștea este incredibilă. Se vede, e superb, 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 superb se vede. Nu știu dacă am foarte multe cuvinte să vă descriu această priveliște. Cred că imaginile vorbesc de la sine. Cam aglomerat vârful, sunt foarte, foarte multe persoane. Ultima porțiune chiar a fost destul de aglomerată. Dar da, asta este. Mai stăm un pic și noi aici și începem coborârea, că totuși mai avem de mers ceva până jos. Dar ne-a impresionat acest traseu. Superb, superb. Dar dacă aveți frică înălțime, o să fie foarte, foarte greu pe ultima porțiune, pentru că chiar este dificilă. Chiar trebuie atenție maximă și poate fi periculos dacă nu sunteți siguri pe voi și pe picioarele voastre. Am ajuns la acest micuț lac glaciar. Este atât de frumos, deci are o culoare atât de plăcută, este un albastru foarte deschis, apa este foarte, foarte curată, foarte, foarte limpede și chiar este foarte frumos amplasat, se văd toate aceste creste în jurul lui și este și un izvor aici undeva, însă să știți că nu este vizibil acel izvor. Dacă nu aveți o hartă cu trasee pe care să fie amplasat și izvorul, locul unde este izvorul, este foarte greu de găsit. Pentru că este cumva între stânci. În spatele meu, cumva, da, băgat între stânci, este o groapă și de acolo este de fapt izvorul. Nu se aude sursul lui, asta e problema, că nouă ne-a luat câteva minute să ne umblăm pe aici. Dacă nu aveam hartă, nu-l găseam în niciun caz. M-am mers cu harta așa ușor, ușor, până când am găsit cumva între stânci. O să încerc să vă arăt exact zona, dacă în caz că veniți pe aici. Da, apă bună, apă rece, apa asta este foarte rece, așa, am băgat în picioarele. Acum după traseu sunt mulți oameni care fac baie pe aici, toți care coboară pe traseu vin aici și fac baie, dar noi nu o să facem baie, o să stăm aici la o pauză, frumos, frumos tare. La 2000 de metri este amplasat acest lac, de asta și priveliștea asta atât de spectaculoasă, cu creste, semețe pe lângă. Suntem acum pe coborâre. Am mai filmat așa câteva cadre pe care nu am reușit să le filmăm la urcare pentru că ori era aglomerat, de fapt la urcare chiar a fost aglomerat și a trebuit să avem răbdare, să așteptăm după oameni ca să putem să filmăm exact cum trebuie, să vă arătăm cât mai la adevărata evaluare această zonă frumoasă, da, este foarte, foarte frumoasă. Nouă traseul până pe vârf ne-a luat undeva la 4 ore. 4 ore cu pauze de filmat, pauze de poze și așa mai departe, tot cu pauze, ne-a luat 4 ore. Este un traseu dificil în a doua jumătate, adică de la lac până pe vârf este dificil, până la lac este destul de lejer, mai ușurel așa. Deci a doua jumătate este mai dificilă, însă cu atenție sporită, cred că aproape oricine poate ajunge pe vârf. Traseul, în schimb, l-am prins destul de aglomerat, probabil că dacă ne porneam un pic și mai dimineața, noi am început la ora 8 traseul. Nu am putut să ne trezim foarte, foarte dimineața pentru că am făcut și ieri un traseu de vreo 20 și ceva de kilometri și abia la 8 am intrat pe traseu.
Dar totuși a fost ok, cu răbdare am reușit să și filmăm, să și admirăm, să și ne bucurăm de peisaje. Am găsit și câte un loc al nostru mai departe de aglomerație, adică am reușit cât de cât să ne bucurăm, chiar dacă a fost aglomerat. Eu am rămas total impresionată, mi-a plăcut foarte, foarte mult acest traseu și, uite, nu v-am spus că Bobotov Cook nu este cel mai înalt vârf din Muntenegru. Pe foarte multe site-uri, când mă informam despre acest traseu, scria că este cel mai înalt de vârf din Muntenegru. De fapt, nu este cel mai înalt de vârf din Muntenegru, este al treilea, nu de fapt al patrulea, cel mai înalt din Muntenegru. Este, în schimb, cel mai înalt din Durmitor, din munții Durmitor. Cel mai înalt din Muntenegru, de fapt, cele trei mai înalte ca Bobotov Cook, se află în munții Procletie sau munții Blestemați, cum mai sunt numiți, care sunt împărțiți de Muntenegru și de Albania și Kosovo, cred, da, și Kosovo. Și cel mai înalt, nu v-am zis, este Zlacolata, care este la granița cu Albania. Celelalte două tot la granița cu Albania sunt. Deci, dacă mai spune cineva că a cucerit cel mai înalt vârf din Muntenegru și este Bobotov Cook, să știți că nu este așa. Chiar dacă zona aceea este mai puțin frecventată și cunoscută decât Durmitor, este o zonă mult, mult mai sălbatică, cu multe porțiuni care încă nu au fost descoperite, din ce m-am informat eu. Dar și acolo sunt peisaje încântătoare. Poate voi ajunge și pe acolo în următorii ani, pentru că mi se pare incredibilă și zona aceea, mult mai sălbatică, dar are atât de multe de oferit. Am ajuns și noi în pasul Sedlo, locul de unde am început acest traseu în această dimineață. Ne-a luat în total 9 ore, cu pauze mai lungi. Adică o pauză lungă am luat-o pe vârf și încă o pauză lungă am luat-o pe lac, dar în total 9 ore, fără pauze sau cu mers mai lejer, pe care l-am întreg circuitul 7-8 ore. Noi am făcut 9 ore pentru că trebuie să și filmăm și așa mai departe. Dar este superb traseu, este superb încântător. Pe cât de dificil este, pe cât de frumos este. Nu te plictisești o secundă pe acest traseu. Pe fiecare porțiune ai ceva de văzut. Este de dreptul încântător. Acum o să mergem și noi undeva să mâncăm, pentru că ne este foarte foame. După aia am apucat să mâncăm mare lucru pe traseu. Și după o să ne căutăm și undeva unde să stăm seara asta, că pentru această seară nu avem rezervare la cazare, dar cel mai probabil o să găsim noi ceva last minute în această perioadă până diseară, până se întunecă. Noi rămâne să ne vedem în următorul episod, care o să fie tot din Muntenegru. Vedem care o să fie, unde o să ajungem.